Salut, suntem Andreea și Laurențiu Doi geografi. și în videoul de azi pornim spre Hurghada și vă arătăm cum se prezintă stațiunea de pe malul Mării Roșii. În ziua în care am mers să vizităm Muzeul Civilizației Egiptene din Cairo, am cumpărat și biletele pentru Hurghada, pentru autocarul de la firma GoBus. Sunt mai multe firme care fac transport între marile orașe din Egipt, doar că despre GoBus am găsit cele mai multe informații și cumva recomandări. Biletele se pot lua și online, dar noi am preferat să mergem la agenția de bilete, la stația principală din Cairo, care se află chiar în piața Tahrir. Da, ce trebuie să știți când mergeți în Egipt, că toată lumea așteaptă tips, bacșiș, chiar și băieții de la bagaje, de la GoBus. După ce că mi-a pus rucsacul, l-au târâit prin tot praful din autocar, se așteptau să primească și bacșiș, nu doar că se așteptau, chiar îl cereau. Autocarele sunt în condiții acceptabile, curățele pentru standardele din Egipt. Aerul condiționat funcționează la maxim. Cred că în autocar era undeva la 16-17 grade, afară era vreo 30, noi eram ca într-un frigider. Da, trebuie să aveți la voi un hanorac, o bluză, o ceva, orice. Biletele din Cairo în Hurghada ne-au costat cam 230 de lire egiptene de persoană, asta înseamnă cam 40 de lei. Și am plecat la 9 dimineața din piața Tahrir din Cairo. Și a urmat un drum prin deșert de vreo 7 ore. Am ajuns în Hurghada undeva la ora 4. După ce am ajuns în autocar, voiam să ne comandăm un Uber și în momentul în care ajungi acolo, direct ești asaltat de toți șoferii de taxi care așteaptă în Egipt în mai toate punctele în care ajung turiștii, la autogări, la gări, la aeroport, peste tot. Și nu vin doar să-ți ofere un serviciu, pur și simplu te agasează și vrei doar să pleci din locul ăla. Bagajele noastre erau pe scaun, ne căutam Uber-ul și în timpul ăla un șofer lasă rucsacul și să ne ia rucsaci, să-i ducă la el în taxi. Am refuzat toți șoferii de taxi, am luat un Uber și am ajuns în zona în care aveam cazarea. Noi ne căutasem cazare în Hurghada încă de când eram în România și îl găsisem pe internet, pe Ahmed, un tip care era agent imobiliar și oferea spre închiriere apartamente în mai multe zone ale Hurghadei. Da, am căutat pe internet, practic pe Google, numărul de telefon și am discutat cu el prin WhatsApp, tocmai pentru a evita comisioanele de la platformele Airbnb sau Booking și astfel am ieșit la un preț mult mai bun decât dacă am fi fost să facem rezervare prin Airbnb sau Booking. L-am contactat pe Ahmed, ne-a dus la primul apartament pe care îl și rezervasem încă de când eram acasă. După ce am intrat în apartament, ne-am dat seama că nu arăta nu arăta cum ne așteptam noi și cum părea în fotografii. Asta e o problemă generală în Egipt, nu toate cazările arată ca în fotografii. Standardele de curățenie nu sunt la fel cu cele cu care suntem obișnuiți la noi în țară. Ce am observat în majoritatea locurilor în care am fost e că
nu primești așternut la pilotă, pătură, plapumă ce îți dau ei, e exact așa cum e, fără niciun cearșaf. Asta nu e chiar ok, dar mi-am adaptat și internetul e foarte slab în comparație cu internetul din România. Ne-a fost destul de greu, având în vedere că noi și lucram online. Pe lângă faptul că nu arăta ca în poze, internetul era foarte, foarte slab, nu am fi putut lucra. În momentul în care Ahmed ne-a sugerat să vedem un alt apartament care avea router în cameră, deci practic am fi avut routerul nostru. Al doilea apartament era într-o clădire pe Sheraton Street, cum ar fi strada principală din Hurghada, și era o clădire de apartamente special pentru închiriat, pentru turiști în mare parte. În Hurghada există foarte multe blocuri cu apartamente care sunt destinate turiștilor sau oamenilor care trăiesc aici și câte 6 luni. Sunt apartamente care pot fi închiriate pe termen scurt sau lung, apartamente care pot fi chiar cumpărate și date spre închiriere ulterior. Sunt foarte multe persoane care lucrează online și vin în Egipt pentru că viața e mai ieftină, clima e mai blândă iarna și practic vin și stau și câte 6 luni. Cumva scad cheltuielile pe timpul iernii, în loc că stea în țări din nordul Europei sau în centrul Europei, stau în Egipt în Europa iarnă și atunci au costuri mai mici. Apartamentul din Sheraton Plaza era ok, aveam o cameră cu paturi, bucătărie, baie, balcon și era cam tot ce aveam noi nevoie. Internetul era puțin mai bun, dar tot nu a fost ok. Puteam să încărcăm câte un video pe Instagram, câte o postare, să trimitem mail-uri, dar nu putem să facem ceva mai complex. Cel de-al doilea apartament arăta bine, era curat chiar și prin urmare am acceptat să rămânem acolo. Era ideea să rămânem undeva la 2-3 săptămâni. Pentru 2 săptămâni am plătit $200. Asta însemna cam $14 pe noapte. Era și într-o zonă foarte bună, aproape de Hurghada Marina. Aveam un supermarket foarte mare la 2 minute. Erau foarte multe restaurante, magazine. Da, acum locația ne-a plăcut în sensul că era centrală și aveam acces la magazine, schimb valutare și alte chestii, dar peisajul din jur arăta specific Egipt, adică mizerie în jurul blocului. Gunoaie pe jos, asta e cam în tot Egiptul, adică dacă faci abstracție de mizerie, reușești să vezi părțile frumoase. Da, și când nu ești în resorturi, unde lucrurile arată mult mai îngrijit și mai bine. Eram și aproape de plaje, mai multe plaje, erau la 2-5 minute distanță. În primele zile am început să explorăm orașul așa cum facem de obicei. No, thank you. Prima dată ne-am dus în Hurghada Marina pentru că era foarte aproape de noi. Da, Hurghada Marina e cea mai nouă parte și arată cel mai european, să zic așa. Foarte multe restaurante, cafenele, baruri, care arată măcar ca în Grecia. Nu te simți în Egipt. E un bulevard lat cu multe terase, restaurante, te plimbi prin port, sunt foarte multe standuri cu agenții de turism care îți oferă excursii. Hurghada Marina se află și moscheea cea mai mare din Hurghada Al-Mina. Poate fi vizitată de oricine, intrarea este liberă, nu există taxă de intrare. Femeile
trebuie să fie acoperite. Există la intrare niște rochii care au și glugă, pot fi luate cu $1 și așa puteți intra în moschee. Pe lângă Hurghada Marina, un alt bulevard sau o altă zonă de plimbare, să zicem, în stațiune este bulevardul El Nasir, chiar lângă autogară, lângă autogara Go Bus, unde am coborât prima dată, doar că atunci n-am observat exact, nu știam încă locația. Bulevardul El Nasir este situat în partea dinspre nord, oarecum a Hurghadei. Acolo este și un mall. Da, centrul comercial din Hurghada arată ca un mall Da. european, doar că nu e atât de mare. După ce am explorat centrul și partea de nord a orașului, ne-am îndreptat spre partea de sud, aproape de aeroport. În partea de sud totul arată mult mai îngrijit, mai curat și aproape așa ca un aspect european. Erau chiar oameni care făceau curățenie pe stradă, erau coșuri de gunoi. Tot bulevardul era foarte lat și arăta mult mai îngrijit. Da, se vede că e o parte nouă a Hurghadei, unde totul a fost construit de la zero. Există o alee pietonală foarte largă. Plus că de o parte și de alta sunt doar hoteluri. Da. Majoritatea hoteluri moderne, noi. Hoteluri, resorturi, restaurante. Și acolo deja nu te mai simțeai cumva în Egipt. Oamenii pe stradă, majoritatea erau turiști care veneau de la plajă spre hoteluri sau care mergeau la restaurante. Da, parcă nu mai simțeai așa viața locală din Hurghada. Da, era și foarte liniște, era traficul mult mai lejer, parcă era plictisitor pentru noi. Dintr-o dată era liniște, era aproape pustiu pe stradă. Deci, dacă veniți în Hurghada și căutați liniște și nu vreți să fiți deranjați de nimeni, mergeți în partea de sud spre aeroport. Dacă vreți să simțiți viața locală și să simțiți așa atmosfera din Egipt, mergeți în partea centrală, în zona Sheraton Road. Hurghada este una dintre stațiunile foarte frecventate de români și de străini, deci probabil că multă lume știe sau auzi de Hurghada. Dincolo de partea de resorturi care e foarte frecventată și de multe ori lumea iese doar în jurul resorturilor, Hurghada are și părțile mai sărace, unde observ practic viața cum arată în Egipt, cât de greu o duc unii, faptul că deși e o stațiune turistică unde vin turiști din toată lumea în fiecare an, foarte mulți dintre ei trăiesc în condiții grele, dar pe de altă parte te simți foarte bine, adică în sensul de bine primit. Indiferent că am fost într-un cartier mai mărginal și mai sărăcuț, sau că am fost în partea cea mai luxoasă din Hurghada, oamenii zâmbeau, ne salutau și evident ne aportau să ne vândă ceva. Da. Opening shopping today, opening shop. $1 every Thank second. you. They get it. Taxiurile sunt ceva fenomen în Hurghada. Deci și dacă te plimbi pur și simplu așa, doar te plimbi, te opresc cu taxi, taxi, taxi și efectiv auzi doar taxi, taxi și li se pare foarte ciudat să mergi pe jos, adică care e problema de Da, mergi noi pe jos? ne-am mers doar pe jos, deci am plecat din partea centrală Da. spre sud sau spre nord, aia sunt între 5 km dus, 5 întors, cam așa era. Da, dar Și asta e... mergeam pe jos, pentru că așa descoperi cel mai bine. Da, exact. Asta e modul prin care noi călătorim. Așa mergem pe jos ca să vedem totul îndeaproape. Pentru că nu era scump să iei un Uber într-o parte în alta. Era undeva la 7-8 lei. Nu, dar nu aveam o destinație fixă, vrem să mergem din punctul A în punctul B. Pur și simplu luam la pas și unde ajungeam și când nu mai voiam să mergem, ne întorceam. Chiar dacă de multe ori ni se zicea și nouă, nu mergeți în afara resorturilor că e urât sau e periculos sau e foarte multă mizerie. Da, e foarte multă mizerie, dar în momentul în care cumva te obișnuiești cu chestia asta și nu te mai deranjează atât de mult că o vezi și zici, O accepti că da, asta o e accepti, nu prea cultura poți să lor schimbi sau... tu nimic. După ce treci de chestia asta, începi să vezi părțile frumoase și după ce te obișnuiești cu insistența oamenilor și cu modul în care ei te abordează, o iei ca atare și simți locul așa cum este el. Da, asta e important ca să te simți bine într-un loc, să nu-l judeci critic sau cumva să încerci să le spui lor cum ar trebui să fie de fapt.
Că până la urmă te-ai dus acolo Da. ca să îi cunoști pe ei și să vezi cum trăiesc ei. Dacă nu te simți bine sau nu-ți place, nu mai mergi sau pleci. Nu e o... Da, exact. Cam așa arată Hurghada. În videoul următor vă arătăm și plajele și vă povestim cam cum am trăit noi timp de 2 săptămâni în Hurghada. Da, ce mai făcut? Cum ne-am simțit Da, cele 2 practic săptămâni? cum a fost să locuim, pentru că n-am fost turiști, am fost călători, cum Cum suntem? suntem, da. Vă mulțumim că v-ați uitat și la